tuturor! Astăzi ne vom juca Fish It. Suntem aici cu Cristi, bro. Salut! Și suntem level 1 amândoi, după cum vedeți, nu ne-am jucat deloc. Am făcut decât tutorialul de început. Hai să vedem ce trebuie să facem. Ok, hai să vedem. Avem aici Lucky Road. Eu am carbon, sunt mai șmecher. Tu ai carbon. Păi trebuie intra pe joc, că tu ai carbon. Da. E clar, ce tutorial ai făcut tu? Ok, hai să vedem. Mă pun și eu aici lângă tine. Amazing! Păi se putea. Te am heading fish. Ia să vedem. Click fest. Angel fish. Hai că luăm mai mult și mergem după să-i vindem. Sper că nu se aud mouse-urile noastre prea tare. Uite bă, boats. 300 e cea mai mică. Pot să cumpăr. Așa mă gândesc că dacă nu... dacă nu apăs click așa de repede îmi dispare peștele sau ce? Păi... Hai că... Cred că da. Da, uite, ți-o ce gen se duce jos. N-am. Mamă, Hai că mă ce duc mă și eu să ăsta? vând. Garfish. Uite bă, Și dacă eu peștele să peste vând. față. Ia uite ce mișto e! Mișto rău, îmi place. Aura Kid, mamă, ne dă aura? Ne dă quest-uri. Level 200. Da. Hai să dăm selol că nu ne trebuie. Hai să vedem ce putem să cumpărăm. Billy Bob Shop. Aici ce e? Rose. Da. Eu zic să-ți cumperi o barcă. Să cumpăr barcă? Păi de ce putem să mergem direct la cealaltă lume? Da. Să-mi iau carbon. Da, normal. Să fiu și eu ca tine. Mi iau carbon. Acum trebuie să mă aștept să mai fac și eu bani. Dar de unde colectezi quest-ul? Hai să mai luăm niște peștișori. Da. Ce ți-a pus mă ăsta, Acile? Aici e locul meu. Fără mie pești. Cum fac vă rost de 200 de bănuți. Aoleu, a pus din greșeală acolo. Bă. Da, uite, am și eu acum. Dar nu știu. Da, am plecat. Pot să vin cu tine? Stai! Da, hai. Stai, că mă neg. Stai că... Bă, chiar mă neg! Gata? Da. Bun, unde mergem? Wow, mai repede nu se mergea, bă. Sit. Deci de la Lost cea mai bună. Cea mai bună rot. Good boy. Dar unde ar trebui să mergem? Unde ar fi cea mai ok următoarea gen? Care e cea mai aproape? Nu știu. Hai la ăla care se vede în depărtare. Care? La tine se vede. Kohana. Vă promite că o să cumpărăm o barcă mult mai bună. Da, trebuie să mai facem bani. Dar nu contează, ne jucăm. Ne mai jucăm și în alte episoade de acest joc dacă vă place și vedem că dați acolo un like. Vedem susținere. Exact. Vezi să nu te lovești de ăsta. Da, perfect, bravo. Mamă, ce frumos aici. Păi nu, că aici ai alte roduri, mi se pare. Ba, nu sunt același. Ce pro player suntem, deci știm ce ne jucăm. Mamă, mă arunc aici. Da, și o să vrem fără 3 secunde. Nu mai gata, m-am ridicat, dar vreau să... Vorba ta, să luăm și noi bănuți ăștia. Sau cred că îi primim dacă facem și genul ăsta și ăsta, știi? Ambele quest-uri. Da, nu știu, m-am dus la vulcan. Unde? La vulcan. Am murit în vulcan. Unde e la-tul? Prin peșteră. Pe acolo? Aaaa. Ce noob! Te-a dat de la început, gen de la prima lume. Până vii tu, mă duc eu pe aici. Văd cum e. Ce, uite-te, mă. Ce naiba, fac parcurs pe aici? Da. Poate mor. Nu mor. Mă, îi lasă mor. Ia uite, pot să iau pești din lavă? Da, cred că nu e ultima de bună. Ia să vedem. Bă. Ia uite.
Bă, mamă, Magma Gobi. Wow. Bine, probabil nu e așa, wow. Dar nu mă așteptam să pot să iei pe de navă. Asta nu pot din barcă. Da, Crisul de-abia a intrat pe joc și el vrea să prindă megalodonul. Ăsta e un joc foarte... Mamă, cică, you miss the water. Păi nici nu e water. Este un joc așa care te prinde din, știi? Stai pe jocul ăsta și farmezi 5 ani. Mă bănuiesc că externul ăla de supramarine ar trebui să fie rainbow. Ca să arată că prinde megalodonul. Te mă și vorbește cu lava fisherman. Ce aștepți? Cine e ăla, mă? E aici, lava. Ăsta? Da, Și ce vedem? e lava rod. Thank you! Thank you! Visit Kohana vulcanul. Păi nu e ăsta. Nu, ăsta e vulcanul Kohana. Du-te... Du-te în apă. Du-te înapoi acum. Trebuie să mă duc să-mi cumpăr barca. Stai așa. Hai cu megalodonii. Ăsta e. Oh. Uite, lava road. Și e mai prost. E mai proastă, da. Dacă De are mai fapt, multe uite, kilograme. da, are mai multe kilograme. Hai, lasă că nu trebuie neapărat viteză. Lasă că încercăm și pe asta. Ia uite, are foc pe ea, nebună. Ce mișto. Mamă, ce vede s-a făcut. Păi stai că S-a auzit un fulger așa. Bă, degeaba dau aici, ce prost sunt. Că kilogramele mele nu sunt destul de multe. Câte avea? Ia uitați ce am prins, oameni buni. Au urcat pe Neniu Bugatti. Ce level ai, mă? Perfect. Ce? Level 7? Mai Te-au întrecut? Mamă, sunt prea bună. Shut the fuck. Ia să vedem ce de astea pot să iau. De 3K. Cred că mă duc să mai fac niște bani să-mi iau direct așa de 3K, că nu mai e Vrei mult. să-ți că eu pot să le iau? Ia. Câți bani ai, ia zici? 1440. Slab. Oh, cu albastru. Oh, vezi că ăsta e greu. Vezi că ăsta e greu. Eu nu pot să dau click așa de 1 repede. 250. Cred că te-ai jucat fiecare joc ăsta cu simulator, cu chestii. Tu ești expert, Crisu. Trebuie să mă înveți pe mine să joc. Păi logic. Bă, ce are, mă? Miss the water, ce are, mă? Bă! Vezi, mă, așa zic și eu. Ce că mi-ți M-am dă enervat. Că aici mai... N-am cum să mai dau miss la Ma. water aici. Bro. You miss the water. Și aici nu sunt. Da, hai că mă mai duc să... Mă mai duc să vând, că vreau să-mi iau cealaltă undiță. Poate prind și eu ceva mai ca lumea. Index. Bă, nu știu pe unde naiba am ieșit pe aici. Shaolin! Bun, avem bani acum, oameni buni, să luăm road. Am nevoie de grafică prea mare la un joc de pescuit. E cumpărată. Damascus Road. Și ce statistici are? Nu știu. Cică, Sims Lane. 80 lac. Bă, pot da și ce, mă? Da, pe acolo am ieșit și eu. 80 lac, speed 4 și weight 400. Cred că e mai bună decât Lava Road, nu? Da, e mult mai bună. Să... Hai că o să pe scrie mare pe ecran. Păi da, că n-ai bani. Bam. Dă mă sparg. Trebuie să mai iau niște pești. Da, am luat încă un garfish de ăsta lung. Ia te știu că o să motoarea barcă. 1010. Mie sunt 2000 de bronzi.
Mă duc cu ăsta, mă duc cu ăsta. Am prins o broască. Nu! Am apucat să mă duc cu ăla, cu jet ski-ul. Of. Am prins eu de la ea. Ia uite, Christian. Cam greu am prins eu. La mine nu prea se vede din cauza la ăsta, skin-ul meu. Să springi. Da, nu o să-mi ajungă de parcă. Ba da, ba nu. Păi dacă mi-au dat să nu mi-am ajunge. Ba da, că costă 1000 ăla. Păi nu o să trimit. Ia uite, lag 22%. Opa, ăsta e cu mov. Ce ți-a picat? Peștele ăsta. Stai, unde e mă peștele ăsta? Ia. Ce tare. Haide că în clipul ăsta am făcut 12 levele. 13. Eu am făcut 12 levele atunci. Așa că ne revedem la viitoare. Dacă v-a plăcut să dați un like ca să mai facem episoade cu Fishit. Pa, pa!